Hilal ibn Isa al-Salt, căci despre el vom vorbi în acest video. Bărbat frumos, cu pielea închisă la culoare, neagră, cu ochi albaștri, de un albastru deschis și cu unghii frumoase și degete frumoase. Are mâini frumoase. Are însă și două secrete: ulei de cocos și tinctură de rozmarin. Hilal are un suflet mare. E drăguț, e credincios, e diferit față de ceilalți. E și foarte curajos. Doar evident, e jucător. Credința e caracteristică. Dar acest lucru se observă cu ușurință. Priviți scena următoare, în care deja se remarcă credința lui Hilal, prin vorbele pe care le spune, prin faptele pe care le săvârșește, prin atitudinea pe care o are. Hilal merge prin pădure, nici el nu știe unde. Vede o colibă și întâlnește niște oameni, cărora le vorbește și le spune: Pace, soră! Vede o fată care, speriată și nedumerită, iese din acea colibă sărăcăcioasă să-l întâmpine. Dar Hilal se poartă extrem de frumos cu ea. Fata este surprinsă și maică zâmbește. Sigur? Vin în pace, soră, ca fratele nostru Hristos, căutător înfometat din altă lume. Vă rog, ajutați-mă și vă voi ajuta. Credeți-mă, frați și surori creștini, timpul acela va sosi. Credința, o mare virtute, o mare calitate a acestui jucător. Poate asta îl va ajuta să câștige. Merge la o biserică din nordul Etiopiei, o biserică specială ce impresionează prin arhitectura sa, și se roagă. Face asta des și se pare că îl ajută. Îl face diferit, îl face special. După aceea se gândește că ar vrea să plece. Trebuie să plece. Toți ceilalți jucători au făcut-o. Dar nu știe încotro. Până la urmă ar pleca oriunde, doar să plece. Poate găsește răspunsuri. Trebuie să o facă. Jocul final nu îl așteaptă pe el, nu așteaptă pe nimeni. Așa că pleacă, unde nu știe. Dar merge. Un jucător, jocul e destul de complicat și o călătorie destul de complicată. Trebuie să gândească unde vrea să meargă, să folosească multe mijloace de transport și chiar face. Mai întâi merge cu o căruță, una destul de sărăcăcioasă. După aceea ia o camionetă. Ulterior un jeep. Da, schimbare. Chiar este. După aceea trebuie să ia și un autobuz. Bineînțeles că și un taxi. Iar toate acestea ca să ajungă la aeroport. De acolo merge cu avionul. Ce călătorie nebunatică, nici nu știe încotro. Dar descoperă. Mai întâi zboară la Hong Kong, după aceea la Bruxelles și la Addis Abeba. 3 locuri într-un timp scurt. Caută mistere. Pentru jucător jocul e greu, dar trebuie să facă față, chiar dacă asta înseamnă să răscolească toată lumea în lung și lat, să meargă în locuri străine, să se deghizeze pentru a afla răspunsuri. Și cine știe, poate printre atâția oameni chiar o să afle. El este mărinimos și respectuos, iar acest lucru se poate observa cu ușurință. Maestre! Frumos îi vorbește mentorului său și face și o plecăciune în semn de respect pentru cel care ne-a învățat atât de multe despre jocul final. Ce om bun la suflet! Acum tu ești jucătorul. Nu mai sunt maestrul tău. Spune-mi ce ai văzut. Am văzut un zeu care ne-a vorbit despre joc. Am văzut pe ceilalți.
Cei mai mulți sunt brutali. L-am văzut pe unul murind. 10 au scăpat. Da. A spus să găsim cheile. Cheia pământului, cheia cerului și a soarelui. A lăsat în urmă un dis de piatră. Le-a luat olmecul. Urmărește pe acesta din urmă, jucătorule. Da, maestre. Fără maestre, acum sunt doar Eben. E băiat educat. Se vede. Se vede din respectul pe care îl poartă maestrului său. E deștept. Face o aluzie inteligentă legată de disc. Își dă seama. Face aluzie la o construcție. Una ridicată în timpuri străvechi, care exista pe pământ când ne-au vizitat zei. Un monument din pietre și stânci, închinat spațiului, timpului și cosmosului. O construcție menită să aibă memoria și permanența pietrei. Analizează. Bine, poate analizează prea mult. Dar e ager, e descurcăreț, are credință. Hilal! Totul, nimic, un cher de piatră, o planetă, un început, un sfârșit. Pi? Nu pi, ceva mai simplu. Prima mișcare, cheia, bunul obiect al jocului final, aici, pe pământ, cheia pământului. Ce face o cheie? Descuie. Un cer de piatră, un dis de... După ce a meditat îndelung, a venit cu răspunsuri. A dezlegat deja o parte din mister. V-am zis eu că Hilal e un băiat inteligent. Un foarte bun jucător. Știu că am dreptate. Dar de ce? Dacă tu spui un adevăr, atunci de ce avem tradiții, cunoaștere și secretele noastre? Pentru că e un joc. Sau poate e un test. Un joc într-un joc. Mai încet. Acestea sunt niște gânduri destul de periculoase. Gânduri adevărate. Dar, dacă tot te întrebi asta, de ce ți-ar da fix ție această ființă indiciul? De ce? Și Hilal s-a întrebat același lucru. A meditat îndelung. Poate că nu a fost o greșeală. Știe că are dreptate, o simte pe pielea lui, așa cum simte Sau credința. poate doar vor să-ți testeze valoarea. Gândește-te așa. Este ca un fel de parabolă. Eu așa. Omorâm. Deci trebuie să fim și noi la rândul nostru omorâți, nu? Lângă credință are și un suflet de aur. E plin de viață și iubire. Strânge mâinile maestrului și privește adânc în ochii lui. Părinții noștri, Hristos și Mahomet, ar spune că trebuie să încerc. Trebuie, maestre. Ar încuvința. Pentru iubire, maestre. Pentru iubire. Hilal e foarte priceput, e un foarte bun jucător. A reușit să-i localizeze electronic pe ceilalți adversari. Poate el și seminția lui vor câștiga. Poate el va fi câștigătorul jocului final. Da! Am reușit! Da! I-am localizat! Am găsit deja 4 Gmail-uri! Se roagă. Scrie un mesaj, investigează. Când e gata să afle tot, se oprește curentul. Da, rămâne fără curent. Nu se poate. Ce? Am rămas fără curent? Nu pot să cred așa ceva! Știam eu! Este vina chepreilor! De data asta, soarta nu i-a surâs. Am descoperit secretul jocului final. Am descoperit. Am aflat. Deși aflase adevărul,
Deși se obișnuise cu întunericul, Hilal este atacat și de alți jucători. E un bun luptător, e curajos, dar oare e suficient? Au! Nu se poate, nu se poate. În ultima clipă, Continuă să se roage. Are un suflet bun. Mereu va avea. Acesta e Hilal.